Spuneți-ne care este rolul psihologului la venirea în centru a unui bătrân. La venirea în centru a unui bătrân, psihologul are rolul de a face interviul inițial pentru a-l cunoaște, pentru a-i cunoaște situația, împreună cu doamna asistentă socială, după care facem evaluarea inițială, apoi se face și reevaluare în funcție de nevoi, sau cel puțin o dată pe an, se întocmește un plan de intervenție personalizat, care cuprinde obiective, activități, consiliere, deci tot ceea ce se lucrează cu fiecare vârstnic. Pentru cei care nu sunt deplasabili, cei care sunt imobilizați la pat, deci mergem în cameră și lucrăm individual cu aceștia. Dacă sunt într-o stare foarte gravă, o demență severă, atunci lucrăm pe stimulare senzorio-motorie în principal, pentru a le ține cât de cât simțurile, pentru a le stimula. De asemenea, cei care sunt deplasabili sau cei în scaun cu rotile, dar care pot participa la grup, facem activități de grup, activități de socializare, avem și teme de consiliere, în fiecare lună schimbăm, deci avem mai multe teme și activități în funcție de nevoi.